Mulțumesc! Mulțumesc tare mult! Ok, putem începe. Bună seara și bine ați venit tuturor! Mă bucur din suflet că suntem împreună și în această seară specială, dedicată curajului și uh, vindecării și puterii feminine. Astăzi avem onoarea să ascultăm poveștile a trei femei minunate care au ales să își asculte corpul, să își onoreze durerea și să caute soluții blânde și naturale. Cu încredere și răbdare, ele au integrat uleiurile esențiale în rutina lor zilnică și au reușit astfel să își recapete și echilibrul și să-și redobândească sănătatea, să trăiască din nou cu bucurie, chiar în fața unei astfel de provocări, cum ar fi herniile. Poveștile lor despre puterea de a nu renunța, aici mă duce pe mine gândul că ele chiar nu au renunțat în fața la astfel de provocări. Și mai mult decât atât, încă consider că aceste uleiuri esențiale sunt miraculoase pentru că ajung cumva să ne... Noi alegem să ne îngrijim trupul și sufletul astfel cu ele în mod conștient, iar ele să răspundă cu o asemenea beneficii. Invitatele mele se văd mari așa pe ecran. Sper să fie ajuns între timp și Valentina cu Diana. În această seară o am prima așa care deschide testimonialul, este Alina Fulberte. Alina, îți mulțumesc tare mult că ai acceptat să fii în seara asta aici cu noi și să ne spui despre curajul tău, că ai avut un curaj să vindeci o hernie inghinală, de fapt dusă spre abdomen, iar din poze a părut destul de controversată, să zic. Îți Bună mulțumesc, îți seara! dau cuvântul. Mulțumesc frumos! Bună seara! Da, cu mare drag am acceptat invitația ta atunci când ai luat această temă legată de hernii, pentru că la noi în familie avem într-adevăr o experiență cu partea de hernie inghinală, abdominală, deci era cumva exact sub zona buricului care mergea spre zona inghinală ca și localizare. E vorba de tatăl meu, el s-a confruntat cu această provocare și efectiv am fost puși în situația în care, având și o situație legată de o greutate destul de mare a corpului, cu încadrată ca și obezitate, ca să o spun așa, în termenii în care societatea ne standardizează, ceea ce nu a ajutat deloc și a avut o fisură de aproximativ 15 centimetri ca și lungime și țesutul ieșea în exterior așa cam de vreo două degete. El în momentul acela nu putea să mai stea în picioare din cauza durerilor și din cauza că efectiv simțea că tot abdomenul urmează să se scurgă în exterior prin acea fisură. Dar cumva descria că durerile erau foarte, foarte puternice și de asta nici nu se putea ridica. A stat aproape o săptămână în pat, doar că toți ceilalți vroiau să-l ducă la spital. Era clar că era un caz de operație, numai că el refuza și efectiv asta a fost și replica lui: dacă mă duceți la spital, eu prefer să mor, adică sub nicio formă nu chemați ambulanța. Și în momentul acela, mama disperată m-a sunat pentru că eu locuiesc la câteva sute de kilometri de ei. Ce facem, ce facem? Și eu eram la 2 sau 3 luni de când începusem utilizarea uleiurilor esențiale.
Despre cum am intrat eu în lumea aceasta am mai povestit în mai multe testimoniale, dar ei nici măcar nu știau că eu folosesc aceste produse, aceste minunății. Și nici n-am îndrăznit să le vorbesc pentru că, vă spun deschis, astăzi mi-e ușor să vorbesc despre asta. E complicat Era complicat în momentul acela să le vorbesc despre emoții, despre conflicte, despre tot ceea ce se întâmplă. Lor trebuia mie îmi dai asta, trebuie să înghit asta, trebuie să mă dau cu asta și vedem ce iese. Și atunci am recurs astăzi îi spun poveste, dar atunci am considerat că îi spun o minciună. Și efectiv asta am făcut. Am croit așa o poveste interesantă pentru că i-am făcut un protocol într-o sticluță de 10 ml într-un rolon. I-am trimis atunci direct două. Deci cumva în capul meu a fost o speranță că real o să le și folosească odată ce îi ajung. I-am făcut două roloane cu același amestec, am pus în el cipres, am pus lavandă și lemongrass, câte 10 picături din fiecare în 10 ml. Le-am pus într-o cutiuță, le-am învelit bine și le-am trimis prin curier. Pe fiecare sticluță am scos câte o hârtiuță făcută la imprimantă, în care am menționat că de câte ori trebuie aplicat, de minim 2-3 ori pe zi. Și povestea pe care le-am spus-o e că am găsit un laborator de farmacie care face niște amestecuri personalizate cu ghilimelele de rigoare și că de asta nu are un prospect și de asta nu are neapărat ceva într-o cutiuță frumos ambalată. Și nu cred neapărat că a făcut-o pentru că m-am zbătut eu să găsesc un laborator care să le facă produsele, ci cred că mai degrabă a fost durerea atât de puternică încât ar fi pus orice i-aș fi trimis. După aproximativ 4-5 zile a reușit să se ridice în picioare. Asta descria că durerile s-au diminuat destul de mult și după aproximativ 2 săptămâni și jumătate, știu că ne-a zis că nu mai simte durere deloc și simte efectiv că la fiecare aplicare, deci el a aplicat doar local și doar întins cu mâna, fără apăsat, fără masaj, deci nimic în sensul ăsta. Și după 2 săptămâni și jumătate ne explica că simte efectiv atunci când se unge că ceva e ca și când îl strânge din interior. Deci pentru mine a fost clar că țesutul a început să se vindece dinspre interior spre exterior. Pentru că zicea că în interior simte o strânsoare efectiv la piele. A folosit amestecul undeva la vreo 3-4 luni, deci a terminat câteva sticluțe. Bineînțeles că i-am mai trimis după ce am văzut că se ține de treabă și că rezultatele încep să apară. Și în toată această perioadă totul s-a regenerat acolo local, s-a închis și în momentul de față arată cum arată o vergetură. Deci efectiv are așa o dungă albă ca o cicatrice. E tot ce a rămas și astăzi se descurcă foarte bine față de cum a fost în urmă cu aproximativ 3 ani, pentru că cam atât a trecut de atunci. Deci cam asta e experiența noastră și Mulțumesc. nu e că de multe ori aud asta cu efectul placebo. N-a fost efectul placebo pentru că el n-a știut ce presupune, el a crezut că are un produs de la farmacie, n-a ținut cont de emoții, n-a ținut cont de conflicte. Cu siguranță ele au lucrat și pe alte planuri, doar că el nu a fost conștient de asta. Singurul lucru pe care l-a făcut conștient a fost să fie consecvent în aplicări. Deci Mulțumesc tare mult. se poate și chiar se poate și într-o situație de urgență, ca să zic așa, pentru că în cazul lui chiar a fost, dacă real s-ar fi dus la urgențe, ar fi fost probabil declarat caz de operație. Mulțumesc tare mult și sper să vă fie de folos cei care treceți prin asta și nu așteptați să ajungeți în situații de genul. Mergeți pe Exact. prevenție.
Exact. Îți mulțumesc, Alina. Mă țineam să te completez un picuț, nu să completez, să adaug. Că ai scos în evidență faptul că tatăl tău se ducea spre obezitate în perioada aia. Um, Acum foarte mulți ani în urmă am avut și eu de-a face cu o hernie inghinală și nu neapărat este, bineînțeles că este și obezitatea și ridicatul de greutăți, dar la un copil de 1 an și 6 luni, acolo n-a fost vorba nici de ridicat de greutăți, nici de obezitate. Acolo au fost ca ai spus, emoțiile, da? Emoțiile care au stat la bază și mâine seară doamna Virginia o să ne zică foarte mult despre emoții și o să-mi iau cu siguranță notițe pentru că nu-mi dau seama cum a ajuns un copil de 1 an și 6 luni să aibă hernie inghinală și într-un loc, de asta zic că hernia inghinală se mută, ajunge până în partea de abdomen, dar în cazul băiețelului a fost în spatele testiculelor. Și acolo greu mi-am dat seama, era fără durere, dar mi-am dat foarte greu seama care de a face cu o hernie. Asta a fost într-o completare, pentru că eu în seara asta nu am să dau un testimonial în legătură cu herniile, pentru că în perioada aia nu știam. Și dacă aș fi știut, cu siguranță băiețelul meu nu ajungea unde a ajuns. Îți mulțumesc tare mult! Îți mulțumesc! Um, Cu drag. Cred că Valentina sau Diana, Valentina, da? Valentina, Alina, îți mulțumesc tare mult încă o dată. Valentina, te rog, inspiră-ne. Bună seara, dragilor! Și în seara asta o să vin și eu cu un testimonial. Nu este al meu personal, dar oarecum am lucrat pe așa, afecțiunea asta, dacă o putem numi așa, acest dezechilibru, mai bine spus, și anume în urmă cu aproximativ un an de zile, eu făcând simfonii, pentru cine nu știe ce înseamnă simfonii, sunt niște aplicări a unor uleiuri esențiale aplicate într-o anumită ordine pe șira spinării și pe tălpile picioarelor, da? Și aceste simfonii sunt făcute de doctorul Boyd Truman, care a studiat mai bine de 30 de ani aromoterapia și în urma studiilor și în urma practicării în domeniu a realizat aceste simfonii. În fine, soțul meu avea un coleg la serviciu, ei muncind într-o fabrică de cărămizi, vă dați seama că activitatea fizică acolo este constantă, sunt supuși zilnic la ridicare de greutăți și tot așa mai departe. Și colegul ăsta lui efectiv nu mai putea merge, a mers la medic, a căutat, i s-a diagnosticat hernie de disc și soluția era doar operația. Și atunci soțul meu a intervenit și a zis: hai la soția mea la ședință să-ți fac un masaj, să vedem cum te simți. El a venit, primul masaj, vreau să vă spun că prima aplicare nu se încălța la Adidas, deci nu reușea să lege șnurul. Și după prima sinfonie, plecând acasă, îmi zice: vai, wow, mă încalț la Adidas, nu vine să cred. Ideea este în felul următor: el mi-a adus și analizele, eu am văzut într-adevăr și rezultatul medicului, într-adevăr îi sugerase să facă operație și eu atunci am propus să facă 10 ședințe de simfonie o dată pe săptămână, să fie consecvent, bineînțeles i-am sugerat și mai multe, și să iei intern, difuzorul și așa mai departe, pentru că nu este de ajuns. Da, simfonia lucrează mirat pe o anumită afecțiune, dar dacă noi ne-am ajutat și cu difuzorul, prin inhalare, apropo de ce a spus Gianina, pe partea emoțională, ar fi mult, mult mai ok. Dar el a acceptat să facă doar acele 10 ședințe de simfonii. Eu am aplicat simfonia antiinflamatorie,
După 10 ședințe s-a simțit extraordinar de bine și vreau să zic că are aproximativ un an de zile de când nu a mai venit la mine, pentru că el s-a simțit bine. Dar, apropo de ce a spus și Alina și ce a spus și Adina, consecvența este cheia în orice, în orice. El s-a simțit bine atunci după acele 10 săptămâni, da? Dar el a crezut că totul a trecut. Dar o durere de spate nu trece așa de simplu, dacă noi nu suntem consecvenți în a face și masajul, în a face administrare internă și cu ajutorul difuzorului. Și soțul meu săptămâna trecută, chiar e proaspătă informația, m-a informat că colegul meu va veni din nou la tine, dar de data asta este hotărât să facă lucrurile ca la carte, nu așa doar superficial sau doar o parte din ce tu i-ai spus. Pentru că s-a simțit foarte bine și când s-au dus la medic, medicul i-a spus: wow, dar eu aici nu mai văd ce am văzut pe analiza când ți-am făcut prima oară analizele. Ce ai făcut? El, bineînțeles, n-a vrut să-i spună. A zis: n-am făcut nimic, dar mă simt mai bine. Nu e că nu a făcut nimic. El a făcut, dar în măsura în care a considerat el oportun la momentul respectiv. Ideea este că trebuie, da, într-adevăr, să fim foarte consecvenți, pentru că consecvența, cum mai dau eu exemplu zilnic cu oamenilor, este cheia în orice. E ca și cum noi zilnic avem nevoie de apă și nu am bea apă. Nu avem cum să facem treaba asta. Este necesar. Organismul are nevoie de apă, așa are nevoie și de susținere. În orice dezechilibru, nu neapărat. Noi astăzi vorbim, da, despre herniile de disc, cele 3 tipologii, dar asta este strict valabil pentru orice, din punctul meu de vedere. Dar experiența băiatului, da, a fost una cu succes și se va reîntoarce și va face ce trebuie pentru el, Janina. Eu vă mulțumesc și aș mai avea vreo 2, 3, dar las cuvântul și Dianei. Îți mulțumesc tare mult, Valentina. Da, știam și de această realizare, pot să zic că este o realizare, să nu te mai poți apleca și după 10 ședințe și știi cum e? Uh, Una este să faci, nu știu, să-ți menții casa curată doar de Paște și de Crăciun și alta este să ai o rutină, da, și în fiecare zi să faci un ceva. La fel este și corpul. Nu poți să-l ții într-un dezechilibru și într-o stare de negativitate tot timpul și apoi te aștepți ca tu să fii bine, nu? Și să-ți faci treburile la 50 de ani cum le făceai la 25. Uleiurile, Super da, ne comparație. susțin vindecarea, ne susține echilibru, ne susțin emoțional, nici nu mai zic, dar trebuie cumva să avem grijă și avem grijă ce băgăm, dar și ce scoatem pe gură. Îți mulțumesc tare mult, Valentina. Mi-a dispărut Diana de pe ecran. Eu am zis că în seara asta vor fi uh, Trebuia cumva să zic să ascultați și cu inima deschisă, pentru că sunt informații pline de inspirație și avem nevoie de toate informațiile acestea pentru a ne consolida și pentru a pune cărămidă cu cărămidă. Bine ai venit, Diana! Îți dau cuvântul. Bună, bună! Eram Bună! acum aici, mă deplasasem un pic. Da, Diana, îți mulțumesc și ție că mi-ai acceptat invitația Cu mare și drag, îți dau cuvântul. mulțumesc. În seara asta eu am să vă povestesc despre cazul unei persoane care a venit la îndrumare. Din ce ne-am dat seama din relatarea simptomilor și a un braț de analize și un braț de foi și un braț de fel de investigații, că este vorba de fapt despre o iernie hiatală. Primul lucru pe care l-am constatat era starea de panică a omului, de foarte speriat, foarte preocupat de ceea ce va urma. Știa prea bine deja că uleiurile esențiale merg pe o cale, să spunem, încă nebătăturită, însă ceea ce nu
se știa era faptul că uleiurile esențiale ne vor ajuta și să ieșim din aceste emoții. Evident că ne-am axat pe partea fizică, cel puțin domnul s-a axat pe partea, lui am prezentat situația astfel pe partea fizică, tocmai pentru că omul întâi și întâi vrea să vadă rezultate, vrea să vadă schimbări la nivel fizic, însă eu din umbră am căutat mereu să motivez și să punctez partea emoțională. În umbra acestui diagnostic, să spunem așa, stă de fapt o furie nedigerată, o furie care ne mănâncă prin interior, cum se spune, dar pe care încă nu o identificăm, pentru că din poziția de victimă sau din poziția de nenoroc, de așa este viața, nu ne dăm seama că de fapt ne raportăm vieții într-un mod în care lucrurile se perpetuează conform a ceea ce noi ne așteptăm, adică de ceea ce nu ne este frică, de aia nu scăpăm, da? Am început în primă instanță cu uleiurile cu zengestul, pentru că știm cu toții, zengestul este uleiul rachetă și noi acolo fugim de fiecare dată când este vorba despre stomac sau despre durere în zona abdominală. Hernia hiatală de obicei se reflectă prin reflux gastroesofagian, usturime, balonare, umflături, gaze, senzație de plin și ulterior de aici intervine frica de ceea ce am mâncat sau ceea ce voi mânca. Orientarea noastră este de obicei spre exterior, așadar de cele mai multe ori ne este frică de ceea ce vedem palpabil. De asta, uleiurile esențiale fac, pe lângă faptul că ne ajută pe fizic să ne ameliorăm situația, ceea ce s-a întâmplat și în cazul acesta, fac puntea astfel încât pe emoțional, pe partea invizibilă pe care noi nu o observăm, să ne deschidem, să ne se aprindă beculețul sau cel puțin atunci când suntem ușor ghidați de alții, să observăm că în spate este important și cum trăim. Și ceea ce furnizăm, să spunem, în interiorul nostru, la nivel de ce avem nevoie. Și aici nu mă refer neapărat la partea materială, ci de multe ori observ la oameni că oamenii nu au nevoie decât altceva, decât să vorbească, să se exprime. Sunt nevorbiți, cum spunem noi. Au nevoie să fie ascultați, au nevoie să primească atenție, au nevoie să-și găsească răgazul în cadrul familiei sau în cadrul serviciului sau în cercul de prieteni, să-și identifice locul. Să li se recunoască dreptul de a fi pur și simplu. Cum mulți nu știm încă să facem asta sau poate că nici măcar nu observăm, în interiorul nostru, ulterior, apar fel de stări, printre care și senzația că merităm mai mult, că este nedrept, că nu suntem acolo unde suntem, că pe la spate ni se vorbește altfel de noi sau că nu ni se dă atenția sau meritul cuvenit. Ni se pare că facem mai mult decât alții și primim mai puțin și tot așa. Toate astea se cumulează într-un cumul, da? De emoții care, nedigerate, neînțelese, nevindecate de noi, duc la aceste stări și în special partea abdominală superioară răspunde de tot ceea ce ține de nedreptate, de nu corect, de așa nu, nevorbite, neexprimate direct. De zengestul, care este uleiul rachetă, da, și care este și uleiul liberării, ne ajută pe fizic să ne simțim mai bine. Se numește uleiul rachetă tocmai de asta. Nu am întâlnit pe nimeni încă pe care să nu fie aplicat zengestul, inclusiv pe mine de atâtea ori, sau pe animalele mele, pentru că voi mă știți că eu mă ocup în general de animale, să nu fie aplicat zengestul și să nu fie obținut rezultat. Și cred că toată lumea de aici care cunoaște uleiurile esențiale a avut măcar o experiență cu zengestul. Următorul produs pe care noi l-am folosit cu foarte multă
aplicare și rezultat este acesta. Am să-l arăt totuși la cameră ca să nu ca să nu ne confundăm. Deci este tot din gama Zengest, da, se cheamă Zengestab și arată în felul următor. Deci sunt niște capsulici, da, plăcute la gust, pe lângă faptul că conțin uleiuri esențiale, conțin și bicarbonatul de calciu, care noi știm că în interiorul stomacului ajută la eliminarea gazelor, de obicei în jur de, la distanță de 1 minut, 2, începem să simțim efectele. Făcându-mi cale spre emoții pe baza uleiului, adică am lăsat uleiurile, în afară de asta, în afară de zengest, am lucrat și cu gingerul, fenelul și marjoramul. De ce marjoram? Gingerul și fenelul știm cu toții că ne ajută tare mult pe gastro. De ce marjoramul? Pentru că marjoramul este uleiul care liniștește în primul rând și în primul rând mintea. Aveam nevoie acolo ca să reușim omul să iasă din panică, să iasă din frică, să iasă din ce mi se va întâmpla, în ce direcție duce asta, ca să putem comunica, ca el să poată să fie receptiv și să mergem la rădăcina problemei. Și ușor, ușor, din discuții, am ajuns exact până acolo și de fiecare dată când cineva începe să intre acolo în miezul problemei, cum se zice, am observat că unii chiar au nevoie să-i lăsăm să stea acolo, pentru că, uite, așa se vindecă ușor. Eu îmi fac treaba, pun uleiul, masez și văd de treaba mea, iar omul spune și scoate de acolo ceea ce atâta timp am ocnit, da? Și a răbufnit într-o durere, o usturime, o senzație de reflux care este din ce în ce se întâmplă din ce în ce mai des și care este din ce în ce mai deranjantă. Evident că în cazul acesta de multe ori este foarte important și ceea ce mâncăm, însă o iernie hiatală deja în curs, da? Indiferent de ce vom mânca, chiar și apă când vom bea, ea își va face rostul ei. Ceea ce poate duce spre crearea unei hernii diatale, spre acel diagnostic, dacă nu este din punct de vedere emoțional și este din punct de vedere mecanic, am observat la oamenii care, tot din panică, tot din frică, merg și fac foarte des endoscopii. Endoscopia este un proces mecanic prin care se introduce prin cavitatea bucală un tub cu o cameră în vârf, pentru cei care poate nu știu, ajung până în stomac tocmai ca să observăm acolo, să se facă niște poze. La intrarea în stomac este un organ micuț, da, ca un circulet, da, care acoperă și pulsează acolo, astfel încât când inspirăm aerul să nu se ducă în stomac dintre stomac și să facă treaba asta, să se ducă în treaba lui în trahee și când mâncăm să se ducă în stomac și să nu se ducă pe trahee. Acest proces de endoscopie forțează foarte mult acolo. Repetat, la 6 luni, la 3 luni, la nu știu câte luni se mai face, sau vine făcut și la cerere de multe ori, tocmai din frica asta de a nu fi ceva acolo, poate avea, sau de cel mai multe ore, are și efectul acesta de a da curs sucului gastric să pornească înapoi. De ce ustură atât de tare? Pentru că sucul gastric, stomacul are o căptușeală aparte și protejează sucul gastric astfel încât să nu se vătămeze. Esofagul are o altă căptușeală și urcând, da, în esofag, la intrarea în esofag, irită extraordinar de tare zona aceea. De asta ustură așa de tare. Este important să știm, de fapt, și ce se întâmplă în corpul nostru atunci când avem de-a face cu ceva, adică și din punct de vedere anatomic. Pentru că dacă ne explicăm lucrul acesta, va fi mai simplu să înțelegem care este calea și care este rezolvarea. Uleiurile esențiale ne ajută, pe de o parte, să ne vindecăm fizic, să ne regăsim starea de echilibru la nivel fizic, dar pe de partea cealaltă ne ajută foarte mult mental să ne liniștim în primă instanță și
marea majoritate a uleiurilor merg și pe emoțional extrem de bine, tocmai pentru că ele sunt elemente vii din plante și au vibrație. O vibrație, evident, superioară față de a noastră când suntem în boală și ne ajută ușor, ușor să ne întâlnim pe undeva la mijloc. De acolo contează, așa cum spunea și Gianina ulterior și Valentina, ne ajută ceea ce decidem să facem. În momentul în care un ulei esențial este aici, iar vibrația mea este aici, mă voi întâlni așa la un moment dat. Când eu sunt undeva la mijloc, adică nu mă doare fizic, nu este cazul să mă opresc pentru că mă voi duce înapoi în jos. Este cazul să mă mențin o bucată aici, iar după aceea să urc înapoi. Cum? Având grijă și de ceea ce eu simt, și de ceea ce eu gândesc, și de ceea ce eu nutresc, și de ceea ce eu, în interiorul meu, eu față în față cu mine însă, care este calea. Pentru că exteriorul, de multe ori, spune ce este la interior, adică corpul meu fizic, în cazul acesta, atunci când doare, ustură, strânge și așa mai departe, toate senzațiile acestea neplăcute noi le cunoaștem. De fapt, sufletul deja de mult doare, însă urletul acela nu-l auzim. Tocmai pentru că încă suntem foarte ancorați în această lume duală de bine-rău. Ceea ce este bine este uh, potrivit nouă, însă dacă ne întoarcem privirea și pe partea noastră interioară, vom observa că acolo este mult, mult de stat de vorbă cu noi și vom evita în ulterior să ne confruntăm cu stări ale corpului care, la un moment dat, durerea poate fi așa de mare încât mintea spune stop, ceea ce nu ne dorim. Și atunci putem face lucruri de care mai târziu să ne... Adică putem face alegeri de care mai târziu să ne pară rău și este mai mult de recuperat. Eu consider că uleiurile esențiale sau remediile naturale, dacă vrem, ar trebui integrate în viața noastră din totdeauna, neașteptând să ajung la o hernie hiatală sau de disc, cum povestea Valentina, sau umbilical, așa cum povestea și Alina, care doare, ustură, mă face să intru în panică, nu știu ce reacție să iau, sau mă poate duce într-o direcție care mai târziu să-mi pară rău. Asta am avut eu să vă povestesc în seara asta. Eu vă mulțumesc că m-ați ascultat și sper ca testimonialele noastre să fie de inspirație pentru toți cei care sunt aici. Cu siguranță, Diana. Îți mulțumesc tare mult. Am zis că va fi o seară plină de emoții, de curaj și de adevăr. Sunteți trei femei minunate și vă mulțumesc tare mult că ne-ați împărtășit pe o fărâmă din drumul vostru, pentru că experiențele din spate sunt extraordinar de multe. Vă știu pe toate trei și știu ce zic. Am să vă reamintesc că îți mulțumesc tare mult că ai specificat și de consecvență, da? Trebuie să fim, să avem o constanță continuu, să fim blânzi cu noi și să fim, nu știu, deschiși către soluțiile astea atât de naturale încât numai bine ne fac. Am să vă reamintesc acum de grupul de WhatsApp. Îți mulțumesc tare mult, Diana. Am să dau încă o dată share la prezentare. Să reamintesc de grupul de WhatsApp de care puteți să-l accesați pentru a discuta și pentru a primi monstri pentru cei care nu au mai folosit uleiurile esențiale. Scanați pur și simplu codul QR și veți intra direct în grup. Și pentru că această serie va continua și mâine seară, am bucuria să o anunț pe doamna Virginia Ciobanu. Este medic holistic și terapeut. Iar ca și om, este un om cu o viziune profundă asupra sănătății holistice. Dumnezeu ne va vorbi chiar despre legătura dintre emoții, uh, corp și vindecare și despre uleiurile esențiale și homeopatice.
că toate au legătură între ele. Vă aștept cu mare drag și mâine seară și vă mulțumesc că ați fost alături de mine. Dacă nu sunt întrebări, vă voi lăsa